bună seara, bine v-am găsit aici la Vâlciniți. Sunt onorată să vin să mă chem de doamna Sofia și haideți să cântăm mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască. Bravo, eu mă bucur foarte mult să vă cunosc. Sunteți o doamnă extraordinară care ați meritat. Nu, să vă iertic, sunteți boievaia. Ați meritat așa sărbătoare. Cei mai dragi s-au gândit să vă organizeze așa un moment frumos, așa sărbătoare frumoasă și vă ofer un buchet frumos la fel de flori. Le luați cu aplauze mari, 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 mari. Și un corp bogat cu vitamine, cu fructe, cu tot ce trebuiești pentru dumneavoastră, pentru oaspeți. Dar îl puneți așa jos că e tare greu. Să nu o stelim, să nu o stelim pe o magiată, nu trebuie astăzi. Doamna Sofia, eu mă numesc Maria Ciorici. De pe Facebook vin, cum spun. O spun, noi te-am văzut pe Facebook, și eu de acolo vin. Vin din Chișinău și vreau să vă spun că v-am scris o poezie. Și dumneavoastră, la fel cum fac pentru toți cei omageați pe care mă duc să-i felicit. Iar cuvintele pe care le-am primit despre dumneavoastră m-au emoționat foarte mult. Așa cuvinte frumoase, așa din inimă spuse, nu știu cum voi le-ați găsit și cum mi le-ați alcătuit, că eu foarte ușor am putut să fac poezia asta. Și vreau să o ascultați și dumneavoastră și toată lumea. Scumpa și buna noastră mamă, modestă și cu zâmbetul smerit, cu sufletul mare ca o pâine caldă și cu chipul de vreme cioplit. Primește petalele vârstei tale ca o binecuvântare. Să ne trăiești mulți ani, dragă mamă, sănătoși, fericiți și în armonie mare. Cu privirea eroinii ce-a trecut prin multe, dar cu zâmbetul că toate le-ai învins. Ești o luptătoare ce pe toate le înfruntă și care niciodată nu s-a plâns. Fie ca bunăvoința și sinceritatea să te înconjoare mereu, iar dragostea și bunătatea să vină de la Dumnezeu. Noi, fiicele, ginerii și nepoții, ne mândrim și suntem fericiți că te avem pe tine, măicuță, iar tu pe noi, puișorii tăi iubiți. Te apreciem, te respectăm și te iubim la infinit. Cu dragoste te îmbrățișăm și îți mulțumim că viața ne-ai dăruit. Fii sănătoasă și mă lipsește pe toți din jur cu zâmbetul și bunătatea ta. La mulți ani îți spunem acum și să răsune muzica. Acuși vă răsuna și muzica în ograda dumneavoastră. Bravo, fiți că sunteți tare iubite. Iată acest cuvinte frumoase vin de la nepoții Alexandru și Gabriela, fetele Eugenia și Angela și ginerile Alexandru. No. La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani.
Mamia cântă-și, eu doamnă, mă înțeles sistemul. Vă felicit și bravo sunteți. Eu mă bucur tare mult să... Deci sunteți extraordinari.